Merem pe aici, pe lângă pârtie. Grijă mare a probleme pe aici. Bine, veniți în dreapta. Hai că mergem pe aici, pe margine. Da, da, da. Wow, ce s-a la chestia aia acolo, fii atent. Băi! Ăsta, bă! Bă, ai sărit în fața mea, bă! Ați sărit în fața mea!